O zi minunată de duminică, liniștită, până când m-a vizitat cineva. Moment în care n-aș fi vrut să-mi facă nicio vizită. De ce? Uitați-vă. Ce-i asta? Mi-e frică rău. Deci are perișori. Iac! Haideți să vă povestesc cum era eu să mor azi noapte. Ora 1 noaptea, dormeam, sună cineva cu număr ascuns. Mi-a sărit somnul logic, dar am reușit să adorm înapoi. Vine ora 3. Aud în toată casa foarte multă gălăgie de la parter. Am crezut că mor. Noroc că eram în pat, că mă lăsaseră picioarele, efectiv, nu știu dacă cunoașteți senzația, mi se tăiaseră picioarele, efectiv. Noroc că realizez că auzeam ceva reclame, ceva la ProTV și zic, ok, televizorul. Dar cine a aprins televizorul? Cine a aprins televizorul? Vă dați seama că am coborât, nu știu cum am reușit. Logic că nu era nimeni, că dacă era cineva, probabil nu mai eram eu aici acum. Dar cum credeți că s-a aprins televizorul? Deci telecomanda era cumva băgată în canapea și s-a gândit așa, după 5 ore, hai să aprind televizor. Spuneți-mi și mie voi ce ați făcut în locul meu. Dacă vă povestesc ce am mai pățit și aseară, o să ziceți clar, trebuie să te muți. Mută-te odată, că n-ai ce să faci cu casa asta. Ora 6 dimineața, mă trezesc cu fum în cameră. Eu care auzisem între timp niște sunete, dar am zis, nu zic, Doamne, nimica, eu sunt paranoică, așa am făcut de fiecare dată. Decid să cobor pentru că era clar că se întâmplă ceva grav, nu puteam să mor intoxicată. Și observ asta. Asta era după ce am dat deja drumul la geamuri și bineînțeles că s-a mai aerisit, dar era fum de-l tăiai cu cuțitul. Practic era un ornament pe masă cu o lumânare pe care eu am lăsat-o aprinsă, dar am uitat-o aprinsă pentru că era flacăra foarte mică și de reținut că în mod normal le sting pe toate, chiar dacă sunt în recipiente, că acolo n-au ce se întâmple cu ele, dar la astea cu ornamente unde era brad, care ăsta era și uscat și a luat foc, nu am văzut flacăra și am uitat. Funingine peste tot, dar peste tot. A ajuns până la mansardă. Vedeți, aici suntem la mansardă. Și uitați-vă puțin ce funingine este peste tot. Efectiv, e peste tot. Nu mai zic de perdele care trebuie puse urgent la spălat și de mirosul din casă. Și mai amuzant, Doamne ferește. Doamne ferește. Nu.